Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Doamne ajută, vă salut din România. Eu vreau să vă spun că am ajuns bine, foarte bine am ajuns. Nu scuzați-mi fața și părul, cum am dormit, că m-am culcat târziu. Costel a mers astăzi la lucru, la serviciu, și trebuia să... Eu am ajuns noaptea pe la 2, dar am stat până la 4:30 ca să-l trezesc. Mi-am pus toate din valiză la loc ca să-l trezesc să meargă la lucru. Că el, săracul, a dormit tot așa în reprize, că o zis că vin eu și să fie treaz. Maia s-a bucurat foarte mult. Haideți ca să-i facem o surpriză, să-i fac o prăjitură cu foi cu nucă, cremă de vanilie. O să-i pun, cred că, și o glazură. Cât el e la lucru până de seară când vine, să vedeți ce se bucură de prăjitura asta. Haideți să trecem la muncă, la punctul de lucru, și o să vă arăt ce facem. Haideți, dragile mele, ca să revenim. Eu vreau să fac o prăjitură cu foi cu nucă și cremă de vanilie, dar pentru asta îmi trebuie crema să o facem, că trebuie să se răcească. Până se răcește crema, noi putem să ne ocupăm de foi sau de blat. Acum eu pun aici 1, 2, 3, 4, 5, 6 linguri de zahăr, 2 plicuri de budincă de vanilie. Dacă nu aveți budincă de vanilie, faceți cu amidon sau faceți cu făină. Deci cum doriți. Așa, aici ne trebuie 400 de ml de lapte. Haideți să punem o parte să înceapă să fiarbă. Ce ne mai trebuie aici? 3 gălbenușe. O să le separ. O să pun pentru foi, o să ne trebuiască 5 albușe și 2 gălbenușe. O să vă zic eu rețeta și la foi. Numai să îmi fac eu crema. Pus la frigider și de-aia se despart așa greu. Așa că am zis că fac prăjitură. Până el vine de seară, am timp să fac și mâncare. Așa, zahăr, vanilie nu mai punem, că avem buz. Deci am pus zahărul, zahăr vanilat am vrut să spun. Am pus zahărul, stai să vă duc așa să vedeți ce fac. Gălbenușele, budinca, și acum punem din lapte, din cei 400 de ml de lapte. Punem aici să facem budinca, numai că avem gălbenușe, asta e tot. Nu trebuie mult să făcăm. O să punem aici, asta să-mi iau telul. Am uitat să vă spun, 1 martie fericit, cu multe bucurii. Deci un mărțișor fericit și să avem sănătate, deci aia e cea mai de preț. Eu aici am și scos cam tare, cam 50 de grame de unt să bag aici în cremă, când m-a fost congelat și eu zic, acum nu mai stau să... O
să facem săptămâna viitoare și de post. Dar acum am zis că fac una de dulce. Acum până începe să fiarbă crema, că imediat să face. Haideți că eu o fierb și vă arăt. Deci uitați, crema noastră e gata. E tare, acum băgăm untul aici. Pun deoparte, ca să nu se... să nu se ardă până să topește untul meu. Dacă vă place nuca, foile astea sunt super. Adică eu o fac într-o tavă mare și tai în două. Deci nu fac separat. Coc totodată și gata, o să vedeți. Deci mai ducem pe foc aici un pic ca să absoarbă crema. Tot untul. Vedeți ce fain a ieșit. Și asta o dăm la rece. Eu o golesc de aici și o dau la... pun folie și o dau la rece. Super faină. Îmi pun tot în ăsta care am preparat. Cum e vremea la dumneavoastră, noi e foarte fain aici. Când mă gândesc că acum o săptămână, jumate sau când în Austria au fost așa mare zăpadă, deci nu-mi vine să cred că așa de repede am trecut la... Haideți să punem folie. Așa. O punem direct pe bază și o dăm la rece. Eu o să o pun... O să pun eu în ghiuvetă în apă rece ca să răcească mai repede. O să vă arăt, nu e problemă. O să vă arăt. Haideți că revin cu să-mi pregătesc ingredientele pentru foi. Haideți să vă spun foile. Pentru foaie, cum o fac eu. Deci o să avem nevoie de 80 de grame de zahăr, un zahăr vanilat, o linguriță de praf de copt, 100 de grame de nuci măcinate și 100 de grame, eu am pus aici amestecat, ca să, uitați, aici am mis la fund și nucile, să le macin toate odată, și 100 de grame de biscuiți sau pișcoturi. Stai să-mi pun robotul. Măcinați. Deci dacă aveți biscuiți, puneți biscuiți. Dacă eu am și biscuiți, dar am avut pișcoturile astea începute. Și am zis că trebuie să le fac. Acum vă fac un pic de zgomot, numai asta să-mi pun, să nu mai scot în cauciucul ăla. Deci o să vă repet eu rețeta din nou. Atât. Deci ați văzut că i-am măcinat. Luăm asta de aici să nu le încurge. Să-l dau jos. Că eu le am cu... Așa, deci am spus 80 de grame de zahăr, un zahăr vanilat, o linguriță de praf de copt, 100 de grame de nuci măcinate, 100 de grame de biscuiți sau pișcoturi, cu exemplu cum la mine,
2 linguri de ulei, 5 albușe și 2 gălbenușe. Acum eu o să pun, am pus aici 3 albușe și de la cremă. Și acum o să pun și zahărul aici peste albușele alea. Și o să pun și albușele de la astea la ouă. Un praf de sare, poate n-am spus, o să punem. Așa. Și le mixăm. Albușele și cu... Până atunci îmi pregătesc eu tava. Punem și albușele, gălbenușele și eu. Zahărul vanilat. O să pun lingurița de praf de coc. O să o pun la nucă aici și la... O să nu pot să fac bine. Atât. Cam mare pulver. Cu mâna stângă nu prea pot să lucru. Albușele noastre cu gălbenușă și gata. Așa. Sper că vedeți. Acum punem nuca. Dacă, am uitat să vă spun, dacă nu aveți biscuiți, nu aveți pișcoturi, puneți pe smet. Amestecăm așa ușor. Nu punem făină deloc. Ați văzut că n-am spus făină. Nu punem făină deloc. În loc de nucă puteți migdale pune. Dar eu acasă mi-e drag să fac cu nucă. Vă spun drept. Acum o să pun 2 linguri de ulei. Una, 2. Asta pentru că să nu iasă uscat, că avem biscuiții înăuntru. Știți? Și dacă nu are grăsime destul, atunci vă iasă prea uscat. Bine, ele oricum se moaie de la cremă, să știți. Se moaie foile. Că e crema cu budinca. Mai ales a doua zi, e super. Ok. Hai să văd la cât am dat cuptorul. E bun, la 180. Și punem în tavă. Sper că se vede. M-aș bucura dacă mi-ați lăsat comentariu, dacă vă place rețetele, de unde ne urmăriți, de unde avem prieteni noi. Că pe cei vechi, majoritatea cei vechi comentează
din ăștia noi, măcar un like să dea. Nu știu de ce. Să activați clopoțelul dacă vreți să vedeți când postez ceva, ca să nu mai intrați să căutați. Mai așa mai bine activați clopoțelul și vă intră totdeauna ce postez. Acum că nu postez eu în fiecare zi prăjituri, că nu are cine să le mănânce, dar mâncare sau când fac mâncare și am prăjitură, când am prăjitură fac mâncare sau când nu am mâncare și nu am prăjitură, fac prăjitură. Deci asta vă zic, așa e la mine. Eu nu le fac ca să le arunc, așa eventual dacă îmi zice o prietenă că vrea aia sau aia, dar așa nu le fac. Eu le fac de aia și fac și asta în porție mică, adică în două să tai foaia ca să nu... Numai bine îmi dau la prietenele mele ca de bun venit acasă. Ok, acum introducem la cuptor și o să vă arăt când e gata. Haideți să scoatem acum din cuptor. Deci, când vedeți așa, nu aveți ce să faceți proba scobitoarea, că acum lăsăm... Puteți să faceți și proba scobitoare, deci nu deranjează cu nimica. Acum las puțin să se răcească și după aia îl întorc și îl iau de pe hârtie, numai las puțin să se răcească. Haideți, dragile mele, ca să batem 200 de ml de frișcă. Așa. Pun zahăr, pudră. Cam 2 linguri, atâta am aici, atâta pun. Și pun un întăritor din ăsta de frișcă. Îl băgăm aici și îl pun la mixat. Haideți să vedeți, frișca noastră e gata. Nu mai batem nimic ca să nu îi se taie. Eu acum o iau de aici ca să-mi pun un pic crema să mi-o mixez. Acum nici nu mai spăl vasul, chiar dacă rămâne frișcă, nu contează, că o să o amestec eu, dar după ce mixez un pic crema, că asta nu mai batem ca să nu ni se... Și acum pun crema aici, crema la temperatura camerei trebuie să fie. Și punem mixerul așa cum e el de frișcă. Și mixăm puțin. Ok, suficient. Crema noastră și-o dat drumul, deci s-o înmuiat. Așa consistentă că de-abia o scoatem din. Și acum punem din frișcă. Pun o parte.
Amestecăm. V-am zis, nu e o prăjitură, deci nu e cantitatea întreagă. Eu am făcut-o pe jumate. Dacă faceți cantitatea întreagă, atunci trebuie să puneți 10 ouă sau măcar 8 ouă pentru foaie. Dacă vreți să faceți la o tavă de 30 pe 40 lungime, atunci puneți măcar 8 ouă, împărțiți. Puneți 150 de nucă, 150 de biscuiți, de aia am făcut și cremă puțină și la cremă iar jonglați, puneți mai multă cantitățile. Haideți să iau ăsta de aici, nu mai mi-l trebuie. Hop. Și gata crema noastră. Uitați ce, vedeți ce consistentă e. Așa. Haideți să vă arăt cum am tăiat foaia. Uitați, am tăiat-o direct în două. Am tăiat-o nu pe lungime, pe lățime, cum ar fi. Și acum punem crema. Eu o pun toată aici, nu fac niciun decor. Eventual fac ciocolată, că lui îi place ciocolata. Dar nu o să facă măruie, atunci eu nu pot să o mânc, că mie nu mă place. O să fac cu lapte. Așa. Acum întindem frumos. Puteți să nu-i faceți glazură, puteți să puneți numai zahăr pudră, dar eu știu că îi place și așa că mai bine fac. El e mai încântat de glazură decât, și foaia e foarte faină, e cu nucă, cu biscuiți. Să aveți grijă că e foarte fragilă. Deci vă spun de acum, când o luați din tavă sau când o tăiați, că ea e foarte fragilă. Na, dăm din mijloc ca să nu fie. Avem burtă. Și gata. Acum venim cu a doua foaie. Și o punem peste. Și uitați, așa arată. Eu acum o să, v-am zis, puteți să nu puneți glazură, dar mai bună e cu glazură. Eu acum o să dau la rece până îmi fac glazura. Și atunci o să vă arăt mai departe. Haideți să punem, să facem glazura. Eu pun aici cam 100 de mililitri de frișcă. A mea e de 30%. O încălzim. Așa. Aici am bănuț așa de ciocolată pentru glazură. Trebuie mai jos să tai. Hai să pun cam 100 de grame. Așa, de ce fain este? Asta nu o lăsăm să fiarbă. Nu o încălzim.
Nu lăsăm fiarbe, să turnăm peste ei și glazura asta vă rămâne. Bine, am pus-o aici mai mult, dar nu mă deranjează mie dacă îmi rămâne, că eu o pun într-o pungă și o am. Ok? O și punem. Scufundăm bine bănuții în frișcă. Dacă chiar nu vi s-a încălzit bine, mai băgați la microunde. Dacă vreți amăruie, puneți amăruie. Dar eu nu vreau amăruie. Mie îmi place asta cu lapte. O lăsați dacă nu un pic să stea, ca să intre. Că ea se topește, numai că n-am eu răbdare. Haideți că o las un pic, altfel nu mi se topește. Vedeți că ea s-a topit. Dacă o lăsați un pic să stea, ea se topește. Am zis, eu am făcut mai multă, dar pe mine nu mă deranjează, că eu o bag într-un poș sau într-o pungă și uitați ce faină e. Așa, acum mă duc să aduc prăjitura. Acum eu n-am lăsat-o mult, jumătate de oră, n-am lăsat-o nici atât mult să... și punem peste. Dați așa ca să vă intre în blat. Dacă aveam cercul ăla pus, atunci nici nu mișcam numai de glazură. Mișcam de tavă ca să intre glazura. Da, așa, dacă n-am mai pus cercul, am zis pentru o mini prăjitură din asta, nu mai pun cercul. Și ea să fie puțin rece, că dacă e puțin rece, vi se prinde automat de ea. Deci se întărește. Acum nu e nimic dacă curge pe margine. Chiar nu e. Atât. Nici nu mai pun mai mult, pentru că și o lăsăm puțin să stea. Și după aia o să-i facem decorul. Eu oricum o să tai așa. O să tai. Așa că decoram, vedeți? Dacă aveam cercul, îl și ținea și puneam așa. Eu la decor mi-am zis că să pun din astea inimioare, că și alb și mai închise. Acum să mai duc ele jos, că nu-i glazura întărită. Dar nu contează. Eu le pun ca să lipească mai mult. Atât din astea care... Hai să
să-i punem și ceva din astea, bombonele. Am și din alea amărui, dar nu vreau să pun. Bine, la mine e problema de ce nu mănânc eu ciocolata amăruie, ca să știți. Problema e că mă și constip imediat. Mă și constip. Și de ce să-mi fac eu rău cu mâna mea? Că eu am probleme cu digestia. Și atunci o să mă simt toată ziua balonată și tot... Opa! Scuzați! Acum eu o dau la rece. O las cam o oră la rece. Ca să... să întărească glazura. Și o să vă arăt după aia. Puteți să puneți ce doriți deasupra. Ce doriți. O să revin după ce e rece. Și uitați, dragile mele, ce bunătate de prăjitură. Deci eu vreau să vă arăt că am tăiat marginea. Deci vreau să vă arăt cât... Uitați, am tăiat din margine să vă arăt cât e de... Mamă! Se topește în gură. Uitați ce bine arată. Sper să încercați rețeta, mai ales care aveți probleme cu glutenul. E minunată. Vă mulțumim și o zi minunată vă dorim. Bye, bye!